Încă de la primele ore ale dimineții, panica s-a instalat în rândul locuitorilor din Gura Șuții. La ora 6 dimineața a început să plouă torențial, iar în numai o oră și jumătate locuințele și gospodăriile localnicilor au fost afectate de inundații. Ia uitați! Ia uitați! Și partea aia peste tot! Și aici, în casă, și în partea de casă. Au fost nevoiți să scoată parchetul din casă. Aici, casa renovată acum. Aici, uite, la jumătate, pe acolo. Să vedeți și în partea de altă, o jumătate de metru de apă. O parte din localitate a fost afectată de precipitațiile abundente căzute într-un timp atât de scurt. Văzând această situație și totodată conștientizând că lucrurile se pot înrăutăți, edilul Constantin Dinu împreună cu angajații primăriei au acționat cu utilajele din dotare pentru a-i ajuta cât mai mult posibil pe locuitorii afectați. De la ora 6 de dimineață până la 7:30 a plouat torențial. Șanțurile n-au mai putut să preia apa, unde au fost casele puțin, curțile sunt mai lăsate, s-a strâns toată apa și de fapt și la familia aceasta apa a intrat undeva într-o verandă. Nu sunt pagube mari, dar oricum panica este mare pentru locuitori. Am intervenit cu buldoi, scavatoarele noastre ale primăriei, comitetul de la ora 6 sunt pe teren și cred că am făcut față cât de cât situației, dar a fost o situație foarte alarmantă după această ploaie. În momentul când am văzut că nu mai putem face față, am cerut sprijinul ISU-ului și au venit cu 3 motopompe care lucrează la această oră în localitate. Oamenii spun că nu au mai văzut până acum așa episod cu ploi torențiale și se roagă la Dumnezeu să îi ferească de primejdie pe viitor. Mămica, am 60 de ani, uite, stau în casa și e fata mea asta. Am 60 de ani, l-am avut la moș, dar ploaie ca asta n-a văzut și ploaie, apă așa n-a fost niciodată. Acum de dimineață am înțeles că a plouat. Da, mult. Da, m-am sculat, am aprins tămâie sălcioară, cătuna, ziceai că s-a cutremurat grajdul pe podina la mine. A început să fulgere, cătune, s-a oprit puțin într-un fulgeraș, și pe la 6 a început să plouă, într-o oră jumate a plouat, am plecat la muncă, când am intrat apoi m-a sunat soția că ne-a inundat casă. A intrat apa și în casă? În casă, pe locuință acolo, mai la, unde e mai jos, parchet, dușumea, asta e apă, dar Dumnezeu, nu putem să vă zice nimic. Dumnezeu cu puterea lui, Dumnezeu cu puterea lui nu e. S-a mai întâmplat vreodată așa ceva? Nu, așa ceva nu mai s-a întâmplat. A făcut cu buldo, primăria, ne-a ajutat cum a putut, cu pompieri, cu asta. Apă de la Dumnezeu, trebuie. El o dă, el nu e. Altfel n-avem. Suportăm și noi consecințele, asta e, grădinărit, tot. Prea multă, într-o oră jumate, non-stop. În sprijinul autorităților locale au venit și pompierii din cadrul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Dâmbovița, care s-au deplasat la fața locului cu 3 motopompe. 10 de minute s-au chinuit să scoată apa din curțile oamenilor, care în anumite locuri ajungea și la jumătate de metru.